Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Pentru voi această transformare va fi dată de casa relațiilor, pentru că acolo aveți berbecul, unde pe parcursul lunii martie avem după cum urmează. Venus în retrogradare în berbec. Mercur a intrat în berbec și va retrograda la jumătatea lunii martie. Vom avea și o lună nouă sau o eclipsă de soare aici în berbec, tot pe casa relațiilor, care trasează drumul către noi direcții, către noi relații sau către următorul nivel în relația deja existentă. Soarele și începe și el tranzitul prin berbec și, nu în ultimul rând, Neptun, pentru o lungă perioadă de timp, va fi prezent aici în casa relațiilor la voi. Ce ne spune această energie? Pentru unii dintre voi poate însemna revenirea unor foști parteneri, iar asta înseamnă că trecutul ne trage la răspundere. Poate fi reluarea unor conexiuni, reluarea unor relații cu prieteni foarte buni, cu care nu v-ați mai văzut de ani de zile. Pentru alții dintre voi poate fi acel moment din spațiu și din timp în care deodată partenerul vostru actual să vă ceară în căsătorie sau să vă facă o propunere, dintr-o dată să vă vadă. Pentru că Venus, zeița frumuseții, oferă vizibilitate, senzualitate și magnetism, lucruri care vin ușor către voi. Pot fi contracte, dacă aveți o afacere, mai mulți clienți, pot fi parteneriate pentru a începe o nouă afacere. Poate fi o persoană nouă pe care să o cunoașteți începând cu această lună. Pot fi tot soiul de lucruri foarte bune care vă vor ajuta să deveniți voi înși o versiune mai bună. Există așadar o energie fantastică care ne înconjoară pe toți și care ne deschide oportunitatea către remediere, către vindecare și către elevare. Neptun aduce aici în casa a șaptea foarte mult miraj, foarte mult mister. Neptun este planeta care ne facilitează conexiunea cu planul eteric, de unde descărcăm informații câte în lună și în stele. Asta înseamnă canal direct, să comunicăm, să materializăm, să înțelegem informații care înainte nu ne erau foarte clare. Acum s-ar putea să fie precum urmează. Pentru unii dintre voi să aveți încredere prea mare în partenerul vostru de viață, de afaceri, în cei mai buni prieteni, iar energia acestei luni va aduce, să spunem, un prilej foarte bun prin care voi să conștientizați că de cele mai multe ori este bine să fim și ușor rezervați, să nu avem totuși încredere pe deplin mai mult decât am putea avea noi înșine, ci să ne folosim intuiția înainte de a lua o decizie. Pentru alții dintre voi poate fi o eliberare, în sensul că se deslușește misterul, se face lumină în povestea voastră de viață și acum vă va fi foarte clar dacă ceea ce v-ați imaginat este real sau nu. Este o lună care trasează foarte bine, cerne foarte bine o situație pentru a scăpa de dubii. Avem și o eclipsă de lună, care este o lună plină în Fecioară, iar pentru voi aceasta se produce în casa a 12-a. Această casă este casa colectivului, inconștientului colectiv, sau acea zonă foarte ascunsă, realitățile subtile pe care noi nu le putem accesa, sau câmpul de energie, acolo unde suntem toți uniți. Fecioara este un arhetip foarte realist, foarte pragmatic, dar și foarte critic pe alocuri. Execută corect, nu prea are inițiativă proprie, dar știe să țină frâul unei probleme. Iar o lună plină vine cu o concluzie, în sensul că va fi foarte clar ceva anume. Nu va exista dubiu. Voi în această perioadă scăpați de dubiu. De asemenea, să fiți atenți la sănătate, pentru că poate fi o eliberare a voastră sau a cuiva drag. Când vorbim despre sănătate, ori vă vindecați de o anume afecțiune, ori este important de acum înainte să fiți foarte atenți la sănătatea voastră. Pentru că această casă a 12-a vorbește și despre dușmani ascunși sau acei oameni care se infiltrează în viețile noastre și care trec ușor, invizibil, de radarul simțurilor noastre. Puteți să vă dați seama dacă cineva anume vă este cu adevărat prieten sau nu. Poate avea legături și cu agricultura și cu tot ceea ce înseamnă în serviciul celorlalți. O idee foarte bună de afaceri pentru care să fiți plătiți, să aveți succes, dar care să aducă beneficii întregii omeniri. Să vedem acum ce ne spune și
Oracolul. Din punctul meu de vedere este o lună foarte bună, intensă, dar bună. O quadratură. O quadratură este o situație provocatoare pe care, odată ce o conștientizezi, o elimini definitiv din viața ta. Este o muncă pe care o depui, dar nu inutil, ci din contră, culegi niște roade și satisfacția este pe măsura muncii depuse. Elementul de foc, cu atâta energie de foc pe casa voastră a 7-a, pe zona de relații. Avem aici semnele berbec, leu și săgetător. Berbecul înseamnă identitate, inițiativă, leul către ceea ce îți dorești, iar săgetătorul să înaintezi. Cam așa este această lună pentru voi. Dacă ai un gând, o dorință, aspiri la ceva anume, este o lună foarte bună să inițiezi acele lucruri la nivel de plan. O lună de planificare, o lună de tranziție pentru acel moment în care toate aceste planete vor ieși din retrogradare și vor începe să funcționeze în parametri optimi, normali. De asemenea, foarte multe dintre lucrurile care încep pe parcursul lunii martie vor fi vizibile în apropierea datei voastre de naștere sau începând cu luna septembrie. Atunci veți trage concluziile finale sau veți înțelege în tocmai ce am discutat astăzi. Energie feminină in și avem următoarele semne astrologice: Taurul, Racul, Fecioara, Scorpionul, Capricornul și Peștii. Astfel că această lună pentru voi este una de apă și foc și aduce la pachet, aduce către voi o infuzie energetică care vă ajută să vă schimbați viețile, o transformare profundă și totală. O încheiere magnetic, atrageți foarte multe situații favorabile în perioada ce urmează, care au nevoie de o încheiere, de o finalitate. Să-ți găsești timp și spațiu pentru tine însuți sau însăți. Este o perioadă care te ajută să te vindeci tu pe tine însuți sau însăți. Numărul 42 are 6 cicluri de 7 ani. Regenerare la nivel medical. Avem organe sau regenerarea noastră, medical vorbind, se produce odată la 7 ani. Tot cu numărul 7 are legătură și Uranus. De îndată ce intră în Gemeni, schimbă regulile jocului. Acolo este Jupiter acum și vă ajută să filtrați foarte bine informațiile, să căpătați claritate și să deslușiți niște mistere, să vă schimbați percepția despre lumea în care trăim și să deveniți mai înțelepți ca oricând. Să descoperiți un mister, să vi se clarifice o idee, o îndoială pe care ați avut-o, la orice nivel, în orice situație v-ar interesa pe voi. Sunt niște mesaje pe care le primiți și primiți cumva și indicii despre pașii următori pe care trebuie să-i parcurgeți în viața voastră. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional. Voi sunteți în fața unui nou ciclu de viață, având în vedere că nodul sud a părăsit semnul balanței, dar este în Fecioară, acolo unde se produce luna plină. O eliberare, este ca și când doar ceva mai aveți, doar un hop de trecut și ați terminat. Nu cu karma, karma ne facem zilnic, zilnic avem situații care produc un efect, însă vorbim despre un alt nivel, la alt nivel. Pe zona de relații, ce frumos! Aveți parte de începuturi, de un alt nivel, de eliberare, de compromis. Veți găsi soluții optime, fie să acceptați niște situații pe care nu le puteți schimba, fie să vă îndepărtați de niște situații care au nevoie de o încheiere, au ajuns la un capăt de drum, la o finalitate. Cei care sunteți singuri, aveți parte de agitație interioară la nivel de sistem nervos, iar energia lunii martie
vă liniștește. Toate gândurile pe care le-ați emis se pot anula acum pentru că aveți parte de luminare, de claritate și de o oportunitate să vă îndrăgostiți sau să cunoașteți pe cineva. Acum se deschide un potențial. Este o epifanie aici. Este o descoperire majoră pe care o puteți face, atât cei singuri cât și cei care aveți deja o relație. Unii dintre voi veți ști foarte clar dacă mai continuați o relație sau nu. Pentru că Neptun vă aduce acum prilejul să înțelegeți dacă iubirea pe care o simțiți sau pe care o doriți are o frecvență înaltă sau nu. Neptun este octava superioară a planetei Venus. Atât Venus cât și Neptun sunt în Berbec. Asta înseamnă următorul nivel, next level. Trecem la următorul nivel, ne dorim sau nu ne dorim. Sau se produc niște situații de viață prin care atât voi cât și partenerii voștri de viață ajungeți la concluzia că este mai bine așa. Sau trecem la următorul nivel. Avem un 9 de bâte. O situație pentru care luptați sau poate ar trebui să încetați să luptați și să lăsați lucrurile pe de o parte să se aranjeze de la sine. Pajul de cupe aduce o săgeată a lui Cupidon. Aduce o tresărire, o bătaie de inimă pentru cineva, îndrăgostit, iubit, atracție pentru unii dintre voi. 5 de cupe, încheierea unei perioade în care ați regretat și ați suferit ceva pentru unii dintre voi, încheierea unei perioade de doliu, dacă ați pierdut partenerul sau partenera de viață și posibilitatea să iubiți din nou, iar pentru alții dintre voi să treceți peste o despărțire grea, complicată, pentru că se încheie acel ciclu, s-a ars karma, mergeți mai departe, este decizia voastră dacă rămâneți în energia trecutului sau avansați către altceva mai bun. Cinci de bâte. Și gelozie este aici și interferențe de la terțe persoane sau de la dușmani ascunși. Cineva care a fost prieten sau pe care l-ați crezut prieten și respectivul sau respectiva, din punctul vostru de vedere, v-a trădat și v-a lăsat un gust amar. V-a arătat o situație de viață complexă, dar deloc frumoasă, pe care acum puteți să o schimbați, să o transmutați. Magicianul. Și o luați de la început. Cei care ați avut provocări în relații, tristețe, complicații, certuri, compromisuri, situații toxice, le puteți încheia. Decizia vă aparține vouă în totalitate. Este o energie foarte tranșantă pe care toți o vom resimți pentru că avem alegeri la îndemână. Direct sau indirect vom avea de ales către ce ne îndreptăm, pentru că Pluton din Vărsător întinde încet încet elasticul și ceea ce nu este bun pentru viitorul nostru, potrivit la nivel de rezonanță pentru noi, încet încet va dispărea. Iar Pluto când dă cu pumnul. Nu iartă, tot ceea ce atinge transformă. Posibilitatea să cunoașteți pe cineva, posibilitatea să primiți o cerere în căsătorie, posibilitatea ca partenerul vostru de viață să-și dea seama ce om important sunteți în viața lor sau posibilitatea ca cineva să revină din trecut pentru a elibera această tensiune, acest unghi drept, acest joc. Mai poate fi și faptul că cineva din trecut își dă seama dintr-o dată ce a avut și ce a pierdut, începând cu această lună. Compromisul. Învață ce să compromiți și când și alături de cine. Vedeți, a fost aici un compromis, l-am văzut de la 5 de spade. Alegerea. Alegeri peste alegeri pe care le veți avea de făcut în următoarele 5-6 luni pentru ca viața voastră de cuplu sau amoroasă să se schimbe în bine. Și magia, pentru că avem aici magicianul. Să descoperi magia din această lume și să înțelegi că o relație defectuoasă nu înseamnă o viață defectuoasă. Ți se oferă din nou șansa să iubești și să fii iubit. Ce aduce magicianul? Vara. Este
momentul în care toate lucrurile iau amploare, toată lumea trăiește și trăiește bine, lumina, energia de la soare, energia solară, plasma solară. Celebrăm oportunități majore, relaxare. Zona voastră de relații se relaxează, încep lucrurile să se relaxeze sau să capete contur sau să meargă în direcția pe care voi o doriți. Este cea mai mare dorință sau cum doriți voi din interiorul vostru, așa să se întâmple. Pe zona planului material, o promovare și o creștere pentru foarte mulți dintre voi, posibilitatea să reluați un angajament sau să vă întoarceți la un loc de muncă sau posibilitatea să vă reveniți la nivel financiar. Unii dintre voi achitați o datorie, se încheie ceva. Odată și pentru totdeauna este ca și când a existat acolo ceva pentru care ați lucrat, pentru care ați sacrificat timp și bani. Resursa cea mai importantă a omului este sigur că da timpul. După o cifră de 7 sau după o cifră de 6, după 6 ani, după 7 ani închei ceva, poate fi un credit. Pentru alții dintre voi este o afacere care poate crește, ceva ce v-ați dori să faceți de mult timp sau încasările își revin. Viața voastră profesională își revine. Aici avem leul și puterea. Puterea să o iei de la început mai poate fi pentru unii dintre voi, pentru că de această dată va fi așa cum îți dorești, cum vă doriți. Este un câștig de cauză pentru alții dintre voi, un succes real, să vă iasă lucrurile. Regele de spade, hotărâri foarte importante sau niște acte. Pajul de monede, o afacere, o idee, poate fi pentru unii dintre voi sau un nou loc de muncă, chiar dacă trebuie să o luați de la început în altă țară. Și nebunul, o revenire spectaculoasă. Pentru alții dintre voi este vorba despre copii. Poate fi o sarcină, poate fi un concediu de maternitate, dacă se aplică acest lucru. Poate fi o promovare și acum învățați, vă simțiți ca la început de drum, tocmai pentru că este un rol nou, o poziție nouă pentru care trebuie să învățați. Iar pentru alții dintre voi este o diplomă, o încununare a unor eforturi. Poate fi chiar și pensionare pentru unii dintre voi, să știți. Dar este cu succes. Sunteți mulțumiți de anii voștri de muncă de până acum. Ceva decolează. Acum deschideți ceva. Poate fi un magazin, poate fi o nouă afacere, poate fi o înflorire, o schimbare la locul de muncă, o schimbare a managerului, a managerei, a șefului sau la nivel de autorități. Ceva se întâmplă bine. Cu niște acte. Schimbarea locului de muncă sau la nivel financiar lucrurile încep să crească, să devină mai stabile, să aveți voi mai mulți bani. La nivel emoțional, 4 de cupe, 9 de monede și regele de bâte. Pare că v-ați simțit destul de tensionați în ultima perioadă sau prinși într-o rutină destul de obositoare. Abia așteptați o anume perioadă să înceapă sau este vorba despre această perioadă până în vară în care lucrurile vor schimba, se vor schimba. Lucrurile așa cum sunt acum se schimbă direcția practic, o reconfigurare de traseu. Unii dintre voi parcă nu aveți chef să faceți mai multe lucruri sau la nivel emoțional pur și simplu luați lucrurile așa cum sunt, iar asta va aduce fericire. Dacă ar fi să scot o carte care înseamnă fericirea din acest set, aș spune regele de bâte pentru că el este un luptător, obține ceea ce vrea și dacă este atât de mulțumit aici pe tronul său cu acest simbol al cățelușului, înseamnă că am tot ceea ce îmi doresc și sunt în pază, sunt în gardă, sunt protejat, mai corect spus. Deci o perioadă în care veți fi protejați de necazuri, de situații complicate, de diverse afecțiuni. Alții dintre voi aveți aici o provocare
Când vine vorba despre un viciu, atenție la vicii. Iar pentru alții dintre voi este foarte important să detoxifiați organismul. Aici avem inima. Inima și sistemul endocrin. Atenție, mai ales la glanda tiroidă. Regina de spade, foarte multă claritate, o perioadă meditativă, o lună care vă deschide orizontul. 6 de spade, vedeți, către armistițiu, către a înțelege viața în profunzime, dar și către sănătate, către găsirea celei mai bune variante prin care voi să soluționați ceva anume. 2 de monede, planificare și alegeri care te duc în direcția potrivită la aceste două eclipse care realmente schimbă viața, pentru că eclipsele au un sens de predestinare și nebunul. Să o iei de la început, să te regenerezi. Nebunul are legătură cu arhetipul peștilor, iar peștii cu sistemul limfatic. Să te vindeci, imunitatea ta, suferi de vreo afecțiune, ai grijă că mintea ta te poate îmbolnăvi sau te poate ajuta să te regenerezi. Este o regenerare celulară până la cel mai mic nivel. Atenție la provocări și cu plămânii, pentru că pare aici să fie o limfă foarte încărcată de toxine, de mucus care trebuie eliminat prin mișcare, prin a face lucruri. Iar alții dintre voi puteți pleca într-o călătorie inițiatică sau merge la niște terapii, la un masaj, la ceva anume care să vă ajute să puneți sângele în mișcare, conform expresiei. Este o lună bună, să știți, foarte profundă, foarte spirituală, care ridică multe semne de întrebare în conștiințele noastre. Să cercetezi ceva, poate unii dintre voi reluați legătura cu foști parteneri, inclusiv cu oameni cu care ați fost căsătoriți, care dintr-o dată vin și vă cer ajutorul. O sarcină, un început, avem și nebunul, un lucru care ia amploare sau puneți voi bazele acum unei noi afaceri și toamna, cum am menționat deja, veți vedea roadele în următoarele 6-7 luni. Sau atunci culegeți roadele, începeți să vă deschideți energetic către aceste noi oportunități. Sau mai poate fi aici o concluzie. În sfârșit, văd concluzia după atât de mult timp petrecut, muncind, dorindu-mi ceva anume, văd rezultatul. Vedem ce ne spun și talismanele. Relaxare și concediu pentru unii dintre voi, relația cu ai voștri copii pentru care sunteți îngrijorați, veți primi vești bune, nu vă temeți. Pentru alții dintre voi este filmul, jocul, se schimbă actorii, se întâmplă ceva, deveniți personaj principal în propriul vostru film. Alții dintre voi înțelegeți lumea și realitățile subtile îndeaproape. O amintire veche se topește. Începe să vă îndepărtați de o durere veche. O lăsați în urmă. Una pentru introspecție și pentru analiză. Foarte bună. Foarte bună luna în care să vă dați seama ce vreți voi de la viață. Pentru că, uite, ce vreți voi este aici deja. Un lucru pe care vi-l doriți sau ceva anume din ceea ce vă doriți există deja și este foarte ușor să te întâlnești cu șansa să fie omul potrivit la locul potrivit. Pentru alții dintre voi este o petrecere, este iubire, este aliniere la nivel emoțional cu cineva anume, o declarație. Foarte mult romantism și reparații. Se repară ceva din trecut. Uite, berbecul pe zona casei relațiilor. Un început, un alt nivel. O hotărâre foarte importantă, dar care vă ajută să vă echilibrați și să vă schimbați viața. Voi aveți alegerea aceasta și cumva să știți că vă aliniați. Intrați în rezonanță cu un om anume. Poate fi și o afacere. Succes, foarte mult succes pe zona de sănătate, atenție la microbiom și nu paria totul pe o singură informație. Nu crede
chiar tot ce auzi. Mai cercetează, mai cercetează. Atenție la gluten și la făină, la grâu, la făinoase în general, pentru că s-ar putea să vă producă inflamații în corp. De asemenea și lactatele. Aveți nevoie de bacterii bune, microbiomul. Uite, să vă reparați microbiomul. Uite, SC, o societate comercială, o afacere. Pentru unii dintre voi sau schimbați locul de muncă, firma, se îmbunătățește ceva la locul vostru de muncă sau puteți deveni antreprenori. O casă, puteți achita o casă, niște reparații pentru casă, dar pentru o nouă etapă. Ori vă mutați cu cineva, ori este o nouă etapă, se întâmplă ceva, apare o noutate la nivel de spațiu locativ sau de proprietăți. O vindeți, o închiriați, o cumpărați, luarea de soc. Primăvara aceasta vă va fi foarte, foarte benefică și va aduce începuturi, să știți. Vi se umple coșul. Sunteți foarte buni într-un anume domeniu sau la ceva anume. Folosiți acea arie, acea expertiză pe care o aveți pentru că vă surâde norocul. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim ca de fiecare dată cu bine și data viitoare. Pa, pa!